Salut și bun venit la un nou episod de pe acest Mirobol în canal. Astăzi o să vă învăț cum o să vă instalați Happy Mode. Cine nu o să știe. Dacă mai vreți cu niște chestii să vă ajut, dați like și subscribe. Intrați pe Google și scrieți Happy Mode. Dați bam aici și dați mereu pe ăsta Happy Mode Download. Hai mă. Și dați Install Now. Și o să vă apară un fișier. Dați acolo, bam, dai deschide. Ai dai ăsta întotdeauna, bam, bam. Și am se instalează. Și încă o să vă mai arăt cum, de exemplu, cum puteți juca pe ce rol are acest Happy Mode. După ce s-a încărcat, revin imediat. Bam, bam, am revenit. Uite-mă mașină, că tată faci gălăgie pe video, doamne. Bun, bam, bam, dați aici, ok. Și, da, să zicem că vreți să vă instalați acest joc. Să zicem numai. Și aveți aici mai multe, cum să zic, mai multe documente de instalare cu moduri. De exemplu, achizițiu gratuit, nu știu ce, mod bani nelimitat. Să zicem că le instalăm pe asta. Și dăm pe el și o așteptăm să se încarce. Și revenim după ce o să se încarce. Na bun, am revenit și aici o să-i dați instalare. Na bine că trebuie să activați setări. Eu cum am Android am, na, așa am. Că l-am dezinstalat și l-am instalat numai ca să filmez, doamne, că nu aveam ce face. Încarcă-te unde? Așa. Și dați instalați. Bam, bam, zac, zac. Așteptați până se instalează. Nu băgați în seama alte zgomote care le fac eu, mă joc cu mingea. Da. Și dați deschideți. Doamne, eu cum am eu soneria. Și o să vă arăt și cum o să joc acest joculeț. Start new game, dar dacă nu v-ați jucat, nume n-am chef, dați gara ăștia să vreau să ne venim. Așa și, acum vă puteți să vă luați orice mașină vreți. Și dați play, să zicem, pre-trace. Bam, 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 nu ne pasă. Și alegem aici D-ul, să zicem. Și aici suntem liberi. Și trebuie să întoarceți telefonul ca să facă drifturi. Cam atât cu acest video. Dacă mai vreți astfel de episoade, dați like și subscribe. Ciao!